Eu zic să începem. Bună seara, dragilor, și bun găsit la cea de-a 55-a ediție a săptămânii noastre de îndrumare. În această lună, subiectul dezbătut de noi, de către echipa Dăruim Renaștere, a fost subiectul apendicele. În această seară am onoarea de a avea alături de noi un om de esență, cum îmi place mie să-i spun, care pe mine m-a cucerit la prima vedere fizică. Am mai văzut-o, o cunoșteam. M-a cucerit, mi s-a făcut pielea de găină și deține informații foarte prețioase, care poate ajuta pe fiecare om prezent aici și, de ce nu, cei care vor urmări Zoom-ul din această seară. Așadar, o să o introduc pe Silvia Malic, o să-i dau cuvântul ei să se prezinte mai bine și ea ne va vorbi un pic mai în profund despre cauzele emoționale care aduc bolile fizice, sau mai bine zis subiectul nostru din această lună cu apendicita, la suprafață, în forma fizică, adică atunci când avem dureri. Așadar, Silvia, ai cuvântul și sunt recunoscătoare că în această seară ești alături de echipa Dăruim Renaștere și de mine. Mulțumesc tare mult, Valentina. Onorată, da, reciproc sentimentul, pentru încrederea pe care o ai ca să fiu parte din grupul vostru, da, din familie. Eu la fiecare grup îi zic o familie, mai mică sau mai mare, da, extinsă. Și îți mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Da, aș vrea să descalec unicornul pe care m-a pus Valentina și să știți, dragilor, nu dețin eu absolut nimica. În esență, ce am făcut, am fost în căutare o viață, ca să mă vindec. Să mă vindec fizic, mental, da, emoțional și spiritual, bineînțeles, ca să-mi aliniez, da, toată energia. Și în acest proces de vindecare, care poate a apărut uneori egoist pentru cei din jur, că eu sunt cu sindromul salvatorului și atunci, clar, când începi să ieși din rolul ăsta, apar tot felul de situații, dar în procesul ăsta, practic, mi-am dedicat timp, resurse și răbdare multă ca să fiu eu bine. Pentru că am înțeles că dacă nu sunt eu bine, nu am cum să ajut pe cei din jur. Și asta cred că este un principiu de bază pe care am putea să îl luăm din toate punctele de vedere, în toate domeniile. Dacă vrei să ajuți pe cineva, asigură-te că tu ești bine, stai cu picioarele pe mal. Că dacă și tu stai cu un picior în groapă, da, nu prea ai stabilitate ca să poți să conții pe cei pe care vrei să ajuți. Și atunci, ținând cont de faptul că suntem într-un grup de sănătate, unul de sănătate holistică, pentru că eu nu cred că poți să vindeci cu adevărat trupul, corpul fizic, până când nu vindeci în esență sufletul, da, și chemarea noastră. Și în acest proces, efectiv, a trebuit să dau cu capul, să sufăr, cu alte cuvinte, să renunț la tiparele mele cognitive, da, mentale, comportamentale, pentru ca să mă aliniez din toate punctele de vedere. Încă sunt în proces, nu pot să zic că am ajuns la apogeul ăla, dar m-am urcat pe muntele Olimpului și le știu pe toate. Și mai mult ca atât, cu cât mai multe știu, cu atât mai mult îmi dau seama că nu știu nimica. Cred că asta este călătoria fascinantă. Îmi place foarte mult și numele de renaștere, pentru că eu cred că orice sfârșit este un început, apropo de melodia de la The Motans. Poate, poate, apusul de soare e doar răsăritul văzut de la spate. Eu scot acel poate și sunt sigură, pentru că în fiecare moment în care am simțit că mor la propriu, sau figurat, efectiv am descoperit o altă viață, da? Viața de apoi, de după acea criză. Și vă spun din perspectiva unui om care nu are apendice, de la 10 ani, mi-a fost scos de urgență, am ajuns pe masa de operație, și din perspectiva unui om care am avut 7 anestezii generale, dintre care, la un moment dat, au stat jumătate de oră medicii, să mă pună pe linia de plutire ca să pot să ajung la urgențe, iar în una din intervenții, la propriu m-au resuscitat 2 echipe de medici. Așa că vă spun din experiența mea de viață, în care a trebuit să îmi confrunt dragonii, să fac cunoștință cu viața de după moarte, practic renașterea. Și cred că toți trăim un proces asemănător într-o formă sau alta. Legat de apendice, nu știu, Valentina, presupun că voi eu nu nefiind prezentă la întâlniri, presupun că voi deja ați vorbit de partea medicinală, strict, care este rolul apendicilor. Am discutat, noi în fiecare lună, Silvia, alegem un protocol ales pe anumite dezechilibre, hai să le numim așa, și în Da. această lună avem la dispoziție un protocol care l-am ales cu grijă, cu uleiuri esențiale, bineînțeles.
Da, am vorbit despre partea ce este apendicele și care sunt de cele mai multe ori cauzele medicale. Super, super. Atunci, mi-ai făcut treaba și mai ușoară, nu mai intru în partea asta, medicală pe care nu o ignorăm, dragilor. Eu cred că viața este foarte complexă și are multe puncte de vedere și cu cât mai multe puncte de vedere reușim să integrăm, da, să vedem, să percepem, cu atât avem o perspectivă mai complexă la ceea ce se întâmplă. Deci, pe lângă partea medicală care nu este de ignorat, pentru că eu, spre exemplu, neavând nici părinții mei cunoștințe sau am de resurse ca să putem să susținem diferit tot procesul ăsta, a trebuit să ajung de urgență pe masa de operație, deci nu ignorăm și rolul medicinii în situații de urgență, care a evoluat fantastic. Dar ce aș vrea aici, de fapt, este să abordăm prevenția. Pentru că, din ce am înțeles eu, prevenția e cel mai bun tratament. Și dacă reușești să înțelegi, practic, cauzele, pe ce provoacă sau unde duce, ca să nu ajungi, da, să previi o anumită situație, este mult mai ușor. Dar românul și moldoveanul, da, eu sunt din Moldova, de dincolo de Prut, noi avem un obicei, până nu trăsnește, nu-și face cruce moldoveanul. Adică trebuie cumva să ne scuture tare ca să începem să căutăm căi alternative, da, cum le spune. Iar eu nu aș spune că este o cale alternativă cea naturistă, ci este calea de bază. Iar cea alopată, efectiv, a evoluat în ultima 100 de ani, fantasmagoric, și își are rolul ei, dar problema este că noi am ajuns să încurcăm medicina de urgență cu prevenția, să ignorăm stilul de viață și, efectiv, nu avem educare emoțională, pentru că venim și o să dau un pic de context. Gândiți-vă că dacă sunteți născuți prin 80, cum sunt născută eu, bunica mea a trecut printre al doilea război mondial, foamete, da, război și situații de criză. După care, mama mea a trecut prin războiul rece și, comunism, în care nu existau resurse informaționale la propriu, nu exista educare emoțională cognitivă, iar oamenii, efectiv, după fiecare război este demonstrat că 2 generații merg pe tipare de supraviețuire. Adică suntem oarecum condiționați, hai să zicem, din punct de vedere genetic, datorită epigeneticii și acele obiceiuri, acele tradiții și mod de a ne raporta la viață, adică comportamental, noi efectiv repetăm istoria pentru că nu am integrat o parte din ea. Și de ce spun asta? Pentru că, ca să înțelegem că părinții ne-au făcut tot ce au putut să facă pentru noi, ceea ce au fost învățați de bunici. Adică pe timpuri ce însemna te iubesc. Da? Hai, că este o emoție, da? De dragoste, de furie, așa. Te iubesc însemna ai ce mânca, ai un acoperiș deasupra capului, nu mor de frig, adică n-ai înghețat, îți este cald. Era o declarație de iubire, adică grija fizică ca corpul fizic să supraviețuiască prima și era peste orice altă nevoie. Abia după ce generațiile trecute s-au asigurat că avem suficiente alimente, suntem în siguranță din punct de vedere, da, geopolitic, adică nu împușcă, nu se întâmplă toate lucrurile astea, da, nu facem foamea, abia după asta generația următoare a avut timp să stea să gândească, să intre mai în profunzime în procesele cognitive. Băi, ce gândesc, de ce gândesc, da? De ce iau anumite acțiuni și trăiesc cu anumite experiențe și după asta generația următoare practic a avut spațiu să facă educare emoțională. Și bineînțeles, noi nu ignorăm toată contribuția psihologilor și filosofilor mari, care întotdeauna au fost acolo. Dar gândiți-vă și dacă vă puteți aminti, în perioada comunistă noi nu aveam acces la aceste informații. Iar vracii de pe timpuri, da, care erau într-un capăt de lume undeva sau un sat era vraciul satului, erau oamenii care înțelepciunea asta de tratare holistică a omului o aveau transmisă din gură în gură. După care s-a început industrializarea, da, lumea a mers la orașe și s-a pierdut efectiv înțelepciunea, hai să zicem, strămoșească. Da, bunica, de la străbunica a învățat plante, a învățat, da, tot felul de terapii. Și aici cred că suntem într-o perioadă care scutură foarte tare, da, 2025 este un apogeu de criză existențială, îi spun eu, în care nu mai funcționează lucrurile ca și până acum. Practic s-a pierdut încrederea în sistemul de guvernare, în sistemul de sănătate, da, educațional. Cumva nu mai ține nimica, nu mai prinde nimica. Cad măștile, cad structurile, iar copiii sunt cei care ne arată foarte clar că nu mai poți să-i educi într-un stil de rigoare, strictețe, frică și constrângere.
Anumite persoane care sunt mai sensibile, inclusiv din generația noastră, a cam bușit cu noi, da, corpul, adică cum vă spun eu, am rămas fără apendice la 10 ani, pentru că noi am fost mult mai conectați cu emoțiile părinților noștri și atunci, pentru că nu aveam spațiu să decantăm, să înțelegem ce se întâmplă, noi am suportat consecințele acelei energii, acelei emoții care a rămas efectiv amprentată în corp într-un fel sau altul. Și aici vorbim de diabet genetic, de tensiune că a avut și mama și bunica, de tot felul de, da, afecțiuni pe care noi le observăm mai ușor în corpul fizic, pentru că prea puțin am avut timp și spațiu să stăm cu noi înșine și să ne întrebăm ce simt. Ce simt. Și aici revenind la, adică venind în lumina asta, da, scuze dacă introducerea e prea lungă, dar vreau doar să înțelegem contextul. Practic, ce se întâmplă? Noi ca și suflete, ca și chemare divină pe pământul ăsta, fiecare avem un rol și prima responsabilitate este să facem ordine în neamul nostru, din punct de vedere genetic. Adică venim cu anumite moșteniri, da? Anumite comportamente care ne creează anumite emoții, percepții, pardon, și acestea creează anumite emoții și rolul nostru este să facem ordine în ele, pentru ca să ne asigurăm că neamul nostru va trăi bine. Pentru că o emoție integrată, înțeleasă de o mamă, ea va oferi spațiu și multă compasiune și înțelegere și răbdare pentru generația următoare. Adică nu mai transmite această povară. Dar într-un spațiu în care nu e, adică într-un loc unde nu există spațiu pentru manifestare, practic, da, generația următoare preia toate aceste poveri. Din punct de vedere, hai să o luăm simplu. Apendicele este efectiv un depozit pentru bacterii bune și în cazul în care se întâmplă ceva în sistemul digestiv, rolul acestui depozit, care ani la rând, gândiți-vă, apendicele pe timpul comunismului și chiar post-comunism, îmi amintesc când eu am fost operată, medicul a zis, oricum este o bucată de intestin care nu are niciun rol și îl scoatem țaca-paca. Adică simplu, amigdalele le-am scos. Intestinul ăla, bucata aia de apendice, am scos-o. Și în momentul în care, practic, rămâne fără banca aia principală, rezerva, resursa, adică este pe zero, corpul intră în deficit imunitar. Dar să înțelegem că imunitatea este foarte, foarte strâns legată de corpul emoțional, pentru că în momentul în care există o luptă continuă, și aici aș vrea să pun accentul, dragilor, apendicele, cum să zic, clachează sau nu mai poate să ducă în momentul în care lupta asta interioară adună foarte multă energie și bubuie pentru că nu este exprimată. Este o stare de luptă internă în care acel depozit, dacă un butoi efectiv sub presiune, acel depozit nu mai poate să ducă toată furia neexprimată, angoasa aia, da? O anxietate băgată foarte, foarte adânc în corp, rușine, nesiguranță, neputință și un sentiment de abandon profund. Adică, în momentul în care eu mă uit în jur și văd că nu am resurse ca să pot să merg mai departe, să supraviețuiesc la propriu și sunt în fiecare zi sau foarte des într-o stare de luptă și mi este frică să merg înainte, practic, nu pot să iau o decizie pentru că sunt constrâns de familie. Familia are un rol extraordinar de important, nu doar transgenerațional, dar inclusiv în metod, sau hai să zic nu metoda, în modul în care corpul începe și încearcă să se curățe. Adică, dacă eu nu am conflicte periodice, poate să fie minore, dar repetate continuă, care rămân nerezolvate, ele practic se depozitează în acest depozit. Tendința de a nu lua decizia, a amâna să iei o decizie radicală în care să-ți creezi un spațiu propriu de siguranță, în ciuda intuiției, controlul pe care îl simți din jur și asta îți blochează fluxul vieții, tu nu mai poți să fii tu însuți, te aduni, este foarte multă constrângere logică, rațională, dar nu este eliberată emoția, simțirea, furia nu este manifestată, este reprimată și se ține, se ține. Și furia este una din, hai să zicem, emoțiile, resursele energetice care, să zicem, un fel de putere atomică. Dacă celelalte emoții sunt nu atât de intense, adică nu bubuie atât de tare, avem două emoții la opposite, opuse, da?
una, să zicem, pe dreapta, alta pe stânga, pe de o parte este iubirea profundă pe care o simți, sentimentul de apartenență, sentimentul că ești în siguranță, nu contează ce se întâmplă, ce simți, ce spui, ce expui, ce manifesti, da? Este iubirea aia care acceptă și primește și pe de altă parte, asta e practic o resursă energetică extraordinară, adică o mamă, pentru că își iubește puiul, este în stare să, nu știu, să ridice o mașină mult mai grea decât posibilitățile ei. Este în stare să sară în foc, adică iubirea nu are limite. Și la celălalt cap a spectrului este furia. Și furia apare în fața unei neputințe, o situație atât de dureroasă pe care eu nu o suport. Și atunci ce facem? În furie adunăm energie și atunci se activează foarte mult sistemul digestiv pentru că el este responsabil să ne ofere energie rapidă, adică ficatul inclusiv din proteină poate să-ți facă pe loc energie, da? Glicogen ca să poată celula să funcționeze. Și tot sistemul digestiv, pe de o parte, se pune pe pauză, că nu avem timp de digestie, dar hormonii necesari pentru supraviețuire sunt produși. Și atunci toată această energie pe care tu o apelezi cu exces de testosteron, că ai nevoie, este un hormon al puterii, mai ales femeile au foarte multe blocaje, apropo, pe fiere, pe ficat, din cauza excesului de testosteron, pentru că femeile, în momentul în care a fost război și tot felul de situații de criză, femeile au trebuit să-și educe singure copiii, să fie bărbate. Și tot sistemul digestiv a intrat efectiv, da, s-a dat peste cap. Și acum noi știm că 70% suntem microbiom, bacterii. Marea majoritate a lor locuiește în sistemul digestiv. Iar bacteriile astea sunt ca niște, hai să zicem, aliați. Ele sunt cele care ajută în digestie, ajută inclusiv în producerea unor vitamine, sunt catalizatori în procesele de asimilare, ca celula să poată să o consume. Și toată această lume bacteriologică, în momentul în care este război continuu în tine, ce se întâmplă? Se dezechilibrează. Adică în lupta asta internă, nu mai este echilibru de bacterii bune și bacterii proaste. Și când apare foarte multă acidoză, pentru că, da, toată chimia asta hormonală de adrenalină, cortizol, închis, nemanifestat, produce un mediu foarte, foarte acid, acolo apar tot felul de, inclusiv paraziți și bacterii proaste, da, atenție, nu sunt proaste, ele doar așa sunt numite, da, catalogate, ele se mulțesc foarte tare ca să consume acidoza, ca să poată să-ți mențină sistemul digestiv funcțional. Da? Spre exemplu, există oameni care la stres se constipă, stresul de călătorie. Există oameni care la stres îi apucă diaria. Deci, nu în zadar, sistemul digestiv se consideră al doilea creier. Și noi avem în toate intestinele de 4 ori mai multe terminații nervoase decât toată coloana vertebrală. Și explic asta ca să înțelegeți, sistemul digestiv este mega implicat în procesele de supraviețuire. Spre exemplu, corpul este atât de inteligent, dacă nu are resurse fizice, el știe să-și încetinească metabolismul, să nu mai consume atât de mult, pentru că se asigură că tu supraviețuiești pentru o perioadă mai mult. Dar asta nu înseamnă că mediul bacteriologic nu suferă. Deshidratarea profundă, din nou, bacteriile suferă și acolo crește acidoza și se mulțește candida și tot felul de porcării. Și atunci depozitul ăsta, banca asta, adică siguranța asta, rezerva pe care tu o păstrezi acolo în mod normal, în mod divin, da? Ca să se asigure să repopuleze, ea nu mai face față. Intră bacteriile astea proaste, atenție, repet, nu sunt proaste, ele au un rol, fix așa cum se cheamă, vulturii pleșuvi, știți? Da? Ei mănâncă hoituri. Ăsta este rolul pe pământul lor. Lupul este din nou un sanitar. El mănâncă tot ce prin pădure nu mișcă bine. Există o grămadă de creveți și tot animalele astea de crabi pe fundul oceanului sau pești care devorează toată mizeria depusă. Ei, bacteriile astea, care teoretic sunt proaste, da? Adică sunt sanitare, dar nu sunt proaste, ele fac curățenie, când se mulțesc foarte mult și nu mai fac față, invadează apendicele. Și atunci banca generală, depozitul de siguranță, se inflamează și bubuie. Și bineînțeles, presupun că voi ați vorbit de uleiuri esențiale, plante, tot ceea ce ne ajută în momente, adică în prevenție și inclusiv în momente de criză. Eu cunosc oameni care nu au, chiar cu apendicită acută, nu au ajuns la cuțit. Au trecut pe post cu apă și ceaiuri de plante care ajută în procesul ăsta de curățare, adică nu au intrat în peritonită sau chestii din astea, Doamne ferește, dar la primele semne, efectiv,
au intrat pe o curățenie generală. Și gândiți-vă că postul are nu doar rolul de fagocitare, în care se consumă tot ce nu mai este funcțional în corp, da, se distruge. Asta este procesul de fagocitare și în post se activează fantastic de mult, 24 de ore, 48, practic după 36 de ore, inclusiv se distrug celulele neurologice care nu mai sunt funcționale. Și este cura cea mai bună anticancer, hai să zicem așa. Ei, în procesul ăsta de post, care are un beneficiu fiziologic, gândiți-vă că beneficiul primar, în momentul în care corpul se curăță și crește vibrația, și acum, din punct de vedere spiritual, tu poți și emoțional, poți să accesezi un alt câmp energetic. Prin faptul că te-ai retras, da, postul, detașarea, tu nu mai ești în mijlocul unei lupte cotidiene, nu mai trebuie să lupți în supraviețuire, ci îți faci timp pentru tine, pentru corpul tău fizic, corpul mental și corpul emoțional. Practic, rețeta cea mai eficientă și cea mai de lungă durată ca să prevenim o asemenea situație este un spațiu sigur de manifestare și exprimare a furiei. Care, bineînțeles, furia este masca neputinței. Adică neputința aia, nu mai am resurse, nu mai pot. Asta este mesajul. Bubui, nu mai suport. Și deja fiecare corp, în funcție de genetica lui, va bubui într-un fel sau altul acolo unde este veriga cea mai slabă. Asta a fost, cum să zic, pe scurt, despre apendice și rolul lui și din punct de vedere, da, emoțional. Practic este furie, luptă, în primul rând luptă, în care vine furia, frica, rușinea, angoasa, neputința și sentimentul de abandon. Sunt singur și nu mai am resurse. Nu pot să iau o decizie. Și atenție, resursa asta poate să fie emoțională, resursa asta poate să fie financiară, resursa asta poate să fie mentală, pe care tu simți că nu o mai ai și asta se va decanta și se va manifesta în apendice. Da? Tot corpul este afectat, dar în cazul ăsta vorbim de apendice. Valentina, nu știu dacă a fost informația utilă, dacă ai întrebări. Per informație și de exact cum așteptam de esență, Silvia. Exact asta spuneam și eu aseară, că este foarte importantă prevenția, pentru că dacă noi ajungem în punctul în care, să zicem, de exemplu, ficatul, să nu avem stări de furie, să nu fim supărați sau să-i dăm cezarului, ce al cezarului, mai spun eu des așa, normal că atunci nu sistemul digestiv nu mai este afectat. Dar dacă noi îl bombardăm zilnic cu chimicale, apropo de medicina asta așa alopată care ne bagă pe gât de toate, e normal. E normal. De asta și noi, prin programele noastre, susținem foarte mult prevenția. Prevenția. Proverbul ăla din bătrân care se spune mai bine nu, cum era, să nu vindecăm, mai bine să prevenim. Exact, exact, exact. Despre asta este vorba. Dacă ai plăcerea, Silvia, vedem dacă cineva aici în chat are vreo întrebare să-ți adreseze în mod deosebit. Sigur, Dragilor, dacă... și cu video, cu audio poate să întrebe, că este mult mai important să văd și fața. Poate o Da, să ne conectăm. Da, plus citim. Da, pe chipul omului se citesc. Exact. Dragilor, dacă aveți întrebări, vă rugăm să deschideți camerele și să ne adresați. Ai fost foarte explicită, Silvia, ce să zic. Că nimeni nu are nicio problemă nici cu furia, nici cu neputința, nici cu Păi, abandonul. toți cam nu am avea probleme, dar știi cum e când ne apucăm la purificat un pic să căutăm mai în profund, cam cred că toți avem ceva de rezolvat. Ia să vedem în chat. Nu avem nicio întrebare. Dacă nu sunt întrebări, Silvia, eu îți mulțumesc cu recunoștință din nou că în seara asta ai fost alături de mine. Valentina, nu, nu e o întrebare, vreau să vă mulțumesc pentru că nu m-am gândit niciodată. Știam că ficatul e cu furia, supărarea și tot ce e. Nu știam de apendicită, deci și am avut, mi-a fost scoasă la 10 ani și nu mă gândeam că poate să fie asta o cauză. Acum are tot un sens și asta vreau să vă zic. Vă mulțumesc.
Super, super. Maria, încearcă să-ți amintești de momentele alea în care nu ai avut suficient resurse și acea neputință pe care ai simțit-o, de obicei în relație cu familia, nu am suficient și nici nu pot, nu-mi permit să mă gândesc că nu am. Da, știi cum? Fii mulțumitor cu ceea ce ai, și așa facem atât de multe pentru tine, uite-te câte sacrificii, adică să merge pe partea aia, pentru că dacă părintele ar fi avut curajul să recunoască în fața copilului: "Mă, copile, nu am, îmi doresc", dar ai dreptul să-ți dorești, chiar dacă noi nu ne permitem, ai spațiu să spui ceea ce vrei, ceea ce te nemulțumește. Da, nu, sigur, ai mei erau într-un, mă rog, erau divorțați și tot timpul se certau, deci pentru mine are totul sens, pentru că eram într-o situație între Ciocan și Nicovală. Dar în momentul ăla mă gândeam că doar că vreau să mă duc să mă operez ca să stau o săptămână acasă. Și tot așa nu mă puteau trezi din anestezie, deci m-am regăsit foarte mult în această situație și are acum un sens. De ce să mai scoate și apendicită? Mulțumesc! Super, cu drag, cu drag. Drag. Nu avem întrebări în chat, Silvia. Deci, dragilor, dacă nu sunt întrebări, nu mai reținem invitata noastră, că este destul de ocupată. Eu îi sunt din nou recunoscătoare că a fost alături de echipa Dăruim Renaștere și te mai așteptăm, Silvia, alături de noi. Cu drag, cu drag. Și dacă vreți să lucrați, eu am și o serie de Zoom-uri de educare emoțională simplă, așa îi spun, în care nu intru în neuropsiho, nu știu ce complicat, dar așa, simplu să înțeleagă omul, pentru că de foarte multe ori se folosesc limbaje academice care nu fac altceva decât să-l pună pe celălalt care ascultă într-o situație de, păi, nu înțeleg nimica. Și asta nu cred că slujește. Așa că pe YouTube găsiți educare emoțională simplă în care aveți furia, frica, rușinea, neputința, mai multe emoții abordate și practic intru în profunzime și explic, da, care sunt reacțiile corpului și care sunt reacțiile comportamentale și relaționale, în care mai ales copilul se vede constrâns să meargă, pentru că nu are alte opțiuni. Mai ales cei care în copilărie, uite cum spui tu, Ana Maria, au pierdut, hai să zicem, apenticele, copilul nu are cum să decidă în afara familiei, că nu e ca și cum îți iei rucsacul în spate și te duci da, în lumea mare. Ești constrâns să stai acolo. Este o situație de neputință în care tu nu poți să iei o decizie. Și amânarea unei decizii este în sine o decizie care nu face altceva decât da, nu mai pot și nu pot să decid. Un copil chiar nu are cum să decidă decât, da, în adolescență deja De aceea e bine să fie împuterniciți părinții în da. prevenție. Exact, exact. Pentru că alea sunt emoții preluate, mai ales dacă tu erai între Ciocan și Nicoval acolo în salvator, neputând, că n-aveai nicio șansă să-ți salvezi părinții, ai acumulat foarte, foarte multe emoții de dragul de a face ca să meargă lucrurile bine. Dar n-a mai rezistat corpul. Cam asta e, pe scurt. Super! Mulțumim tare, tare mult, Silvia, că ai fost alături de noi în această seară. O să închidem și share-ul și înregistrarea. Poate cineva nu are curaj. Da, știu sentimentul. N-are curaj după aia în privat. Că aveam și eu o întrebare. Da, e normal.